Îți buni degetele? Îți buni, băi? Îți mai dau și eu? Cum spui? Cum faci? Hai, spune. Hai. Așa? Așa, așa, da? Hai. Exprimă-te liber. Exact așa. Așa, așa. Spune tot ce ai pe suflet. Unde pleci? Unde pleci, băi? Hai, mai spui? Da? Am înțeles. Ești sigură? Da? Ești sigură? Da? Așa-i? Dacă n-am fost eu, ghiciți cine a fost? Aoleu. Îmi pare rău că nu pot înregistra decât pentru